Domnule, We want a God vrem un Dumnezeu that is a living God. care e un Dumnezeu viu. And that God Acel Dumnezeu is available, church. e disponibil, biserica. That's my contention. Aceea ce doresc eu. And that's why I preach the way I preach. De aceasta predic un Because predic. I believe Pentru că eu cred that God că acel Dumnezeu is available. este disponibil. Lord, help our unbelief. Doamne, ajută necredinței noastre. Dear Heavenly Father. Dragă Tată Ceresc, Oh God. o Dumnezeule, We need you, Lord. avem nevoie de Tine, Doamne. We need you, Lord. Avem nevoie de Tine, Doamne. We can't live not one moment Nu putem trăi niciun moment without the leadership of the Spirit. fără conducerea Duhului. Father, we need you. Tată, avem nevoie de Tine. When we read of how they walked with you Când citim de cum a umblat cu in Tine the book of în Acts, Cartea Faptelor, Father, it was not by assumption Tată, nu a fost prin presupunere that God is present, că Dumnezeu e prezent. but you were present, Și Tu Lord. erai prezent, Doamne. Father, and we are told, Tată, și ne este spus if that tree ever puts forth another că branch, dacă acel pom va duce altă ramură, it will write another book of Acts va again. scrie altă Carte a Faptelor. That's the longing of our souls, Ce e Lord. tânjirea sufletelor noastre, Doamne. Father, you send a Ai message trimis un mesaj to restore our să hearts restaureze inimile back to noastre. the hearts of the apostolic fathers. Înapoi la inimile părinților apostolici. believe Noi credem That your Elijah că came. Ilie al Tău a And venit. if he came, Și dacă El a Lord, venit, Doamne, where be the apostolic blessings? unde sunt binecuvântările Father, we need apostolice? them in this Le avem church. nevoie în We această need them in the biserică. message Avem nevoie circles. în cercurile We need them mesajului. across, oh Le avem God. nevoie peste tot, Father, send a Doamne. mighty Trimite o revival. trezire Lord, puternică across your people. peste oamenii Father, Tăi. Lord God Almighty, Tată Dumnezeu, la grant that the puternic. power of the Holy Ghost Acordă ca puterea might Duhului be Sfânt seen, oh să fie God. văzută, We are Dumnezeule. hungering. Noi flămânzim. We are Noi thirsting. încetăm. We are crying. Noi strigăm. Oh Lord, O, Doamne, send that power trimite acea putere. even just now Chiar acum, and Doamne, baptize și everyone. botează pe Take fiecare. us, oh God, Du-ne, o Father, Dumnezeule, even into those realms chiar în acele where tărâmuri all unde things toate are lucrurile possible. sunt posibile. Dear God of heaven, Dragă Dumnezeu we al commit cerurilor, ourselves to you. ne predăm ție. Thank you, Heavenly Îți Father. mulțumim, Tată Let your Ceresc. goodness and your grace Bunătatea și harul lift Tău us up, oh să ne God, ridice, in the Doamne. name of the Lord Jesus În Christ. numele Domnului Iisus Father, we Hristos, commit these your people. predăm pe acești There are oameni many Tăi. that are on the altar, Mulți care sunt la altar, desiring that Holy Ghost, dorind ca de acel Duh desiring that Sfânt, visitation. dorind acea Oh cercetare. God of heaven, O, Dumnezeu al faithful cerurilor, Jehovah, credincios you that Jehova, sees their Tu care hearts, vezi inimile touch lor, them now, atinge-le acum, visit them, oh God, vizitează-i, pick Doamne, them up, Lord, ridică-i lead sus, them, oh Father, is my prayer. folosește In rugăciunea the mea, name of the Lord Jesus în numele Christ, Domnului Iisus Hristos. Lord, I commit this your people Doamne, predau pe acești oameni into your hands. în mâinile I Tale, commit mă myself predau pe mine into your în hands. mâinile Tale. Thank you for your word. Mulțumim pentru cuvântul Thank you Tău, for your grace. mulțumim pentru harul Thank you Tău, for your leadership. mulțumim pentru We conducerea Ta. love you, Te Lord. iubim, Doamne, We adore you, te Lord. adorăm, In Doamne, the name of the Lord Jesus, în numele Domnului Iisus, honor and glory onoare și come slavă to your holy să precious fie în numele name. Tău In prețios, Jesus Christ's în name. numele Lui Iisus Hristos. Amen. And Domnule, we want a God vrem un Dumnezeu that is a living God. care e un Dumnezeu viu. And that God Acel Dumnezeu is available, church. e disponibil, biserica. That's my contention. Aceea ce doresc eu. And that's why I preach the way I preach. De aceasta predic un Because predic. I believe Pentru că eu cred that God că acel Dumnezeu is available. este disponibil. Lord, help our unbelief. Doamne, ajută necredinței noastre. Dear Heavenly Father. Dragă Tată Ceresc, Oh God. o Dumnezeule, We need you, Lord. avem nevoie de Tine, Doamne. We need you, Lord. Avem nevoie de Tine, Doamne. We can't live not one moment Nu putem trăi niciun moment without the leadership of the Spirit. fără conducerea Duhului. Father, we need you. Tată, avem nevoie de Tine. When we read of how they walked with you Când citim de cum a umblat cu in Tine the book of în Acts, Cartea Faptelor, Father, it was not by assumption Tată, nu a fost prin presupunere that God is present, că Dumnezeu e prezent. but you were present, Și Tu Lord. erai prezent, Doamne. Father, and we are told, Tată, și ne este spus if that tree ever puts forth another
branch. Dacă acel pom va duce altă ramură, You will write another book of Acts va again. scrie altă carte a faptelor din That's the nou. longing of our souls, Ce e Lord. tânjirea sufletelor noastre, Father, Doamne. you send a Ai message trimis un mesaj to restore our să hearts restaureze inimile back to noastre. the hearts of the apostolic fathers. Înapoi la inimile părinților apostolici. believe Noi credem That your Elijah că came. Ilie al tău a And venit. if he came, Și dacă el a Lord, venit, Doamne, where be the apostolic blessings? unde sunt binecuvântările Father, we need apostolice? them in this Le avem church. nevoie în We această need them in the biserică. message